fac rău întâlnirile după 10 de ani cu oameni pe care i-am mai văzut 10 de ani? Asta e o problemă. Ați vrea să-l vedeți pe domnul Țuțea, de pildă? Da, da, însă nu neapărat. De ce? Fiindcă am o imagine trebuie precisă despre el, știți? Și după părerea mea, n-are sens să ne revedem acum. Fiindcă suntem amândoi bătrâni, imaginea e prea vie. Credeți că dacă l-ați avea în față pe Emil Cioran, ați avea ce să vă spuneți? Mai întâi aș fi așa de emoționat că mi-ar pierde glasul, că mi-e un dor absolut de el. Este omul, păi el și o doctoriță, care nu zic că e bătrână, era foarte frumoasă, Marie Abramescu. Mama nu mi-a zis când eram mic Petrică. Numai el îmi zice Petrică și aia. Cioran. Da. Eu îl iubesc foarte mult. Și de-aia l-am văzut mântuit, reconciliat, a împăcat cu el, cu Paulinic, cu Sfântul Celebru și cu Absolutul Divin. De-aia l-am văzut în amurg așa, din amor față de el, din dragoste față de el. N-am vrut să aibă destinul lui Kant, care s-a născut și a murit absolut în lumea aceasta. Ați avea ce să vă spuneți, dumneavoastră, un sceptic și dânsul un mistic? Probabil că l-aș întoarce puțin spre scepticism, înțelegi? Nu fi nicio șansă ca dânsul să vă împace cu absolutul, cum ți se spune. Nu, sigur nu. Ce ar avea să-și spună un sceptic cu un om care e mistic? Care e mistic? Păi s-ar întâlni... Ce să vă spuneți? Eu m-aș întâlni în momentele mele, cum spune și Cioran, că profeții sunt valabili sau mistici, numai în momentele de îndoială și de pedagogie. Eu m-aș întâlni cu el în neliniștile mele care seamănă cu ale lui, iar el s-ar întâlni cu misticismul meu în lirismul lui. Altceva, ce pot să vă spun? Nu știu ce ne-am putea spune noi amândoi. Avem amintiri să depănăm. Dacă știți că ar vedea filmul pe care îl facem acum, ce ați putea spune? Nu, cred că m-aș aduce aminte de un detaliu grotesc, înțelegi, sigur. Nu. I-aș vorbi de un tip de Crăciunel. Știți că v-a vorbit de Crăciunel? Da, da. Ăla era un tip foarte stran. Ați vrea să-i spuneți ceva ca și cum l-ați avea în față? Pentru că o să vă aibă în față. O să vă vadă, poate. Mi-e dor enorm de ea. Ați venit la Rășinari? Nu știți. Nu știu, pot să spun. Asta nu pot să spun. Dar nu puteți să spuneți nici că nu veți veni. Da, nu. Există o... Da, nu, există. Nu, e real și în chestia. Cred că nu, dar nu se știe. Adică nu pot să mă pronunț în mod absolut. Eu totdeauna mi-e frică să revăd locurile care au contat enorm în viața mea. Înțelegi?